În al doilea episod din Let's Play Minecraft și sunt pierdut în timp și îmi trebuie niște lemn ca să pot să-mi fac un târnăcop. Așa că, ce mai fac? Să mergem în căutare de niște lemn. Adăpostul deocamdată îl lăsăm baltă, o să ne facem altul cu timpul și o să mai facem și noi. Uite aici, ne trebuie lemn. Atât ajunge. Acum trebuie să ne găsim casa aceea. Dar dacă nu o să mai găsim... Uite, am găsit-o. Uite încă bucată de scândură, dar lasă-o. Vreau să fac așa, ca să pot să-mi fac treaba. Și acum putem face așa. Și ne mai trebuie niște lemn. Stați să fac aici, dar nu mai. Este bine. Mai trebuie bucată de lemn. Vreau să-mi fac niște stixuri ca să pot să îmi fac turnăcop. Dar m-a auzit un păianjen. Așa. Acum mergem să ne facem turnăcopul. Vă place Minecraft? În episodul cel de-al treilea o să plecăm de la cocioaba asta și o să ne căutăm un loc de să ne putem face o casă. Și apoi o să putem pleca. Așa. Acum luăm bețele, punem una, două și facem așa. Am luat târnăcopul. Acum vreau să fac și un topor. Și atât. Acum, ia uite, am niște mâncare. Uite, foarfeca ne trebuie. Așa. O părăsim cocioaba. Acum o să plecăm din cocioaba asta. Da, stai că să luăm patul. Acum plecăm. Unde ești, mă, păianjenul suferit? Ia, uite, trebuie să luăm lâna de la această foaie, ca să ne putem face un pat. Înțelegeți? Două bucăți de lână mi-a dat. Hai, ce bine e. Nu dă și asta? 3 bucăți. Este bun, bunice. Dar acum, uite un măr. Acum o să opa, oh, fuck. Uitați, grese.
agresie. Hei, dar de-abia am plecat de acasă, deci s-a făcut noapte. Ați observat că este o zonă numai de nisip. Hai, avem 5 bucăți. Oh, înțapă. Nu vă atingeți de ei. De cactus, că nu se poate. Mamă, de aici, uite, zonă de pădure. Asta e bine. Am găsit zonă de lemn. What the fuck? Am fugit. Ah. Creeper! Oh, fuck. 2 creeper. Oh, fuck. Vino încoa. Hai încoa, hai. Să nu stați niciodată lângă creeper, că face boom. Ați văzut. Ai, ce foame e la Steve. Așa. Nu mai avem mâncare. Vai, ce să ne facem noi acum? Hai că mâncăm și carne putrezită. Iar Haideți, mă, dar lăsați-mă în pace. Ia de aici, nu, deci. Eu nu le-am făcut nimic, eu de ce să iau dată pe mine? Mă, vin aici. Na, ați murit amândoi. O să încep să iau lemn să facem o casă. Oh, șef! Nu! Opa! Am murit. Am explodat. Și asta a fost episodul al 2-lea. Ne vedem în episodul al 3-lea. Pa!